Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul nostru preferat. Astăzi o să ne jucăm Minecraft și o să vă învăț cum să faceți o poțiune de invizibilitate. Da, ați auzit bine, invizibilitate. Bun. O nouă asta, cred așa. Stai, nu. Bai de capul meu. Dacă mai vreți episoade, nu uitați de like, share, subscribe, un follow pe Instagram. Și vreau să fac o promovare prietenului meu care mi-a făcut și el la rândul lui o promovare pe Rață David. Să strângă și el acolo 30 de abonați, cum să strâng și eu 10 abonați. Pentru că și el merită, că și el face episoade cu Minecraft. Astăzi, sincer, este prima oară când fac poțiuni și cred că este destul de greu. Dacă nu știți ce e o poțiune de invizibilitate, o să vă arăt eu. Fix pe insula. Bun, trebuie să găsim acum. O să lăsăm să se ducă așa în jos. Da, avem nevoie de golden carrot. Deci aveți nevoie de golden carrot. Să mai dăm în jos. De Brawley Stand. Și mai avem nevoie ceva din end. Dar nu găsesc. Spune că nu trebuie să merg eu în end după chestia aia. Te rog eu frumos. Aici. Asta. Și avem nevoie de redstone. Ca să fie mai lung. Și avem nevoie de adică stai că caut-o. Așa, bun. Deci prima oară puneți asta. Ba da, am uitat ceva. Cum se numea, mă? Blaze Rod. Am uitat. Blaze Rod. Bun. Deci, puneți Blaze Rod-urile aici. Sticlă cu apă.
Bine, 3 sticle cu apă. Așa. Hâț. Sincer să fiu, nu mai știu ce urma. Așa. Bă, nu știu. Și ar trebui să se facă. Așa, mă, așa trebuia. Bun. Așteptăm. Bun, iar după chestia asta... Bă, stai că... Le punem pe astea. Hai, da, mă, mai repede, mă. Bun, cu chestia asta ați făcut Night Vision de 3 minute. Ceea ce este wow. Bun. Acum nu mai știu sincer ce ne trebuia. Sincer. Ce ne trebuia, mă? O să revin eu când o să-mi dau seama ce mai trebuia. Am revenit, acum mi-am adus aminte ce trebuia. Nici nu mă miră, mă, nici nu mă miră. Nici nu mă miră. Hai odată. Hai odată. Hai odată. Hai odată. Bun. Ne trebuie Fermented Spider Eye. Și așa se va transforma în poțiune de invizibilitate. Cred. Și sper. Poțiune de invizibilitate, mă, da, mă. Eu nu voiam să fac asta. Și acum, ca să lungiți timpul, o să dați cu redstone de la 3 minute la 8 minute. Bun. Și
Și acum avem 3 poțiuni de invizibilitate. Bun. Noi suntem normali. Ok? Deci suntem normali. N-avem nicio problemă. Dar odată putem, când ne batem cu iderul, putem face o șmecherie în care să nu ne mai vadă. Adică, say what? Păcat că nu, ia stați să facem, să punem un wider aici. Sincer să fiu, nici nu știu ce-mi trebuie. Ce trebuie? Am ajuns la lerul ăla. Unde? Pe aici trebuie să fie. Aici, așa. Vă trebuie Soul Sand și vă trebuie cap de creeper. De ce nu primesc? O luăm de aici. Ce mă? Uite. Și luați Wither Skeleton. Cap de Wither Skeleton. Și faceți asta 1, 2. Să nu încercați asta pe seriile de Minecraft pe care le aveți de mult timp. Pentru că s-ar putea să nu-l bateți și să vă distrugă absolut tot. Să nu s-a întâmplat. Pentru că vă învăț la bine și ultima, asta e așa. Să ne pregătim tridentul. 3, 2, 1. Bă, ești prost? În fine, nu este treaba mea. Să ne luăm un pat. Nu contează de fapt. Pat să fie. Opa. Nu știu ce e asta. Hai să ne punem și de la somn. O de alta de să se facă zi.
Așa, bun. Și acum le vom face invizibil. Deci, cu chestia asta ne poate ajuta. Bă, ne poate ajuta. Hai pe Wither, hai pe Wither. Unde ești? Dar unde e Wither? Oh. Nici nu trebuia să mă întrebați. Și plus avem și Night Vision. Bă, nu? Fugi. Unde e, mă? Unde e ăla? O să ne facem minus sau ce? What? Unde e? Bă, ești prost. Oh, ia uite-l. E că m-a amețit. Te bat. N-ai cum. Unde Wither? Nu mai putem bate. De ce? What? Lag. Pleacă în țările calme. Și nu ne-a dropat nimic. Bă, a făcut gaură până la bedrock. Bă, până la bedrock a făcut gaură. Deci vă dați seama. Cam cabarul ăsta în sus. Super. Deci
și fraților, cam atât a fost și cu acest. Eu nu mai văd. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de like, share și subscribe. Iar noi o să ne revedem data viitoare cu multe alte poțiuni. La revedere!